Logodnica milionarului o tratase urât în fața tuturor, în holul de primire, dar când menajera și-a ridicat palma și a rostit 6 cuvinte blânde, până și aerul părea să se fie oprit, iar el a început să plângă pe dinăuntru. Înapoi la treabă, acum. Imediat, slugarnică, ce ești? Vocea Irinei Popescu răsuna în holul principal al conacului Stanciu, izbindu-se de pereții de marmură, de parcă însăși casa ar fi fost certată. 3 pahare de cristal vibrară pe măsuța laterală. Un trandafir alb căzut din vază pe jos, iar Elena Stoica, stând în mijlocul salonului cu o lavetă în mână și o tavă de argint încă umedă la piept, nu dădu niciun pas înapoi. Irina traversă spațiul în 4 pași mari. Tic-tacul tocurilor ei suna înăbușit pe podeaua lustruită, dar fiecare pas părea să poarte greutatea unor săptămâni întregi de dispreț acumulat. Avea obrajii înflăcărați, vocea alterată, ochii plini de o exasperare care nu era nouă. În spatele ei, 2 invitați, care abia sosiseră pentru prânzul de logodnă, se opriră brusc. Un ospătar lăsă ușor tava pe care o ținea, fără măcar să realize. Nimeni nu se mișcă să o ridice. Ești surdă, femeie? I-am spus să cureți holul ăla, înainte să sosească logodnicul meu, și tu stai aici, privind-mă cu fața aia indiferentă. Elena nu răspunse imediat. Lăsă tava cu grijă, o așeză pe masa cea mai apropiată și împătur laveta între mâini. Încet, ca cineva care păstrează ceva important. Degetele ei, brăzdate de ani de muncă cinstită, nu tremurară nicio clipă. La 10 metri de hol, ascuns în spatele tocului ușii principale care tocmai se închisese, domnul Vasile, majordomul, șef, își strânse buzele. Servise familia Stanciu timp de 3 decenii. Văzuse murind pe tatăl domnului Andrei. Îl cărase pe domnul Andrei în brațe când era doar un copil și învățase să citească furtunile înainte ca ele să izbucnească. Acea tensiune nu era nouă. Irina Popescu tratase personalul cu răceală de săptămâni întregi, dar ceva din dimineața aceea îl făcuse să transpire rece. Și, insistă Irina, oprindu-se la 1 metru de Elena, ai de gând să vorbești, sau va trebui să îi cer domnului Andrei să te concedieze chiar în această după-amiază, pentru că, dragă, un singur cuvânt de la mine este de ajuns, un singur cuvânt. Și mâine rămâi fără oportunități în orașul ăsta, fără niciuna. Invitații își aruncară priviri incomode. O femeie mai în vârstă, cu un colier de perle care valora mai mult decât casa în care se născuse Elena, își duse mâna la piept. Un bărbat tânăr cu un carnețel în mână, fiind angajat să noteze detaliile evenimentului de logodnă, ridică privirea încet. Instinctul său profesional îi spunea că acel lucru avea să devină mai mult decât o simplă discuție. Doamnă Popescu, spuse Elena în cele din urmă, cu o voce atât de joasă încât toți trebuiră să se aplece pentru a o auzi. Am terminat holul acum 2 ore. Dacă doriți, puteți merge să îl verificați. Este curat. Nu-mi vorbi pe tonul ăsta, reclamă Irina cu fața aproape de a ei. Tu nu ești nimeni aici. Tu ești parte din personalul de serviciu, înțelegi? Din serviciu. Și oamenii de la serviciu nu răspund înapoi. Domnul Vasile închise ochii. Era mai mult decât ar fi trebuit să suporte orice ființă umană în tăcere, dar o cunoștea pe Elena. Știa că ea nu răspundea niciodată. Lucra de 7 luni la conac și ridicase niciodată vocea, nu întârziase niciodată, nu ceruse niciodată o favoare, era discretă din propria alegere. De parcă ar fi vrut să traverseze lumea fără să lase urme. Irina întinse mâna înainte cu autoritate, o mână plină de inele, parfumată, manicurată, și o lăsă suspendată în aer, arătând spre ieșire pentru o secundă eternă. Încă un cuvânt. Și îți jur că chiar în această după amiază îți iei lucrurile. Încă un cuvânt și nimeni din orașul ăsta nu ți va mai deschide ușa casei. Atunci Elena a făcut ceva ce nimeni nu se aștepta. Își ridică propria mână încet, cu palma deschisă spre Irina, ca cineva care cere vântului să se oprească. Nu strigă, nu se retrase, nu se apăra cu vorbe agresive, pur și simplu puse acea mână simplă, modestă, umilă, în aer între ele 2 și rosti 6 cuvinte. 6 cuvinte care aveau să împartă acea după amiază în 2 jumătăți, jumătatea de dinainte și jumătatea de după. Vocea dumneavoastră nu mi-ajunge până aici. Irina clipi odată, de 2 ori, de parcă nu ar fi înțeles. Își lăsă mâna, o ridică din nou, o lăsă iarăși. Căută cu ochii invitații, ospătarul, bărbatul cu carnețelul, de parcă aștepta ca cineva să îi spună că auzea greșit, dar toți erau înghețați. Ce? Ce ai zis, slugarnică?
Am spus că vocea dumneavoastră nu mi-ajunge până aici, doamnă Popescu, repetă Elena cu aceeași seninătate de dinainte. Mâna încă ridicată cu palma deschisă, privirea calmă, fără provocare, fără supunere. Dumneavoastră puteți să mă acertați, puteți să mi atrageți atenția în fața cuibreții, puteți să mă trimiteți, să curați întregul conac cu o perie mică. Pentru asta am fost angajată și pentru asta sunt plătită. Dar există un loc în mine unde vocea dumneavoastră nu intră. Acel loc nu vă aparține dumneavoastră, îi aparține mamei mele și lui Dumnezeu și nimănui altcuiva. Tăcerea care a urmat a fost atât de densă încât s-a auzit clar tic-tacul ceasului de podea care împodobea colțul holului. Trandafirul alb care căzuse mai devreme se rostogoli 2 centimetri mai departe pe podea. Cum îndrăznești? Exclamă Irina, revenindu și din șoc. Vocea ei se frânse într-un ton ascuțit, ca atunci când un pahar de cristal se sparge pe dinăuntru, dar încă rezistă. Cum îndrăznești tu, o simplă femeie de serviciu, să mi vorbești mie de mama ta de parcă mi-ar păsa? Mama ta a fost, cu siguranță, o altă femeie care freca podelele unor oameni decenți, iar acum pretinzi, nu vorbiți de mama mea, doamnă. Elena nu, și ridică vocea, dar ceva în ton se schimbă și toți simțiră, până și Irina, până și invitații, până și ceasul care păru să ezite o secundă înainte de a continua să marcheze timpul. Nu mai vorbiți de mama mea, vă rog. Cuvântul, vă rog, căzu ca o piatră moale pe marmură, fără violență, dar cu o greutate care despărți atmosfera în două. A fost în acel moment, exact în acel moment, când ușa principală se deschize și pașii fermi ai unui bărbat traversară holul. Andrei Stanciu tocmai sosea de la birou. Avea un buchet de orhidee albe în mână, un zâmbet pe buze și cravata slăbită de căldura după amiezii. Sosea pentru a prânz cu logodnica sa, pentru a sărbători că mai era puțin până la logodna oficială. Sosea fără să știe că era pe punctul de a fi martor la scena care avea să schimbe tot ceea ce credea. Rămase în picioare la 3 metri de cele 2 femei, orhideele suspendate la jumătate de înălțime, zâmbetul înghețat pe față. Irina, ce se întâmplă aici? Irina se întoarse spre el de parcă ar fi fost salvată dintr-o fântână adâncă. Își schimbă expresia într-o fracțiune de secundă. Obrajii trecură de la roșul furiei la rozul victimei. Ochii îi se umplură de lacrimi care apărură ca prin magie. Vocea îi se înmuie până deveni miere. Iubitul meu, iubitule, ai ajuns. Uite ce mi-a răspuns această menajeră. M-a lipsit de respect în fața invitațiilor tăi, Andrei. Femeia asta nu poate rămâne aici. O vreau afară din casă chiar acum. Andrei privi spre invitați. Femeia cu colierul de perle își lăsă privirea în jos. Bărbatul cu carnețelul rămase să și privească notițele de parcă, dintr-o dată îl interesa foarte mult ce scrisese. Nimeni nu vorbi. Elena, întrebă Andrei, întorcându-se spre ea. Este adevărat ce spune? Elena nu răspunse imediat. Își lăsă mâna pe care încă o ținea ridicată, o lăsă să cadă ușor pe lângă corp și abia atunci îl priv pe Andrei. Domnule Stanciu, eu nu am lipsit-o de respect pe doamna Popescu. Mi-am ridicat mâna pentru a-i cere în tăcere să nu se mai apropie. Dacă asta este o lipsă de respect, concediați-mă. Dacă asta este o greșeală, concediați-mă. Dacă adevărul vă incomodează, concediați-mă. Dar nu voi minți în fața dumneavoastră, nici azi, niciodată. Andrei rămase nemișcat, privind-o de parcă o vedea pentru prima dată în 7 luni. Până în acea zi, Elena Stoica fusese pentru el o umbră eficientă, o femeie care împăturea prosoapele cu colțuri perfecte, o angajată care nu și încrucișase niciodată privirea cu a lui, iar acum o avea în față cu capul sus, susținându-i privirea fără să clipească, fără să se scuze, fără să tremure. Ceva se mișcă în el, ceva vechi, ceva îngropat. Andrei, reclamă Irina, văzând că el ezita. Nu-mi spune că o vei crede pe ea, pe o angajată, după tot ce sunt eu pentru tine, după planurile pe care le avem. Femeia asta minte și tu o lași în picioare în casa mea. Nu e încă casa ta, Irina. Fraza ieși din gura lui Andrei înainte ca el însuși să și dea seama. Ești singură, ca un adevăr care așteptase mult timp un coridor pe unde să scape. Irina deschize ochii. Invitații deschiseră ochii. Domnul Vasile, ascuns în spatele tocului, deschize ochii. Cum? Cum ai spus? Am spus că nu e încă casa ta și am spus că înainte de a concedia pe cineva, voi înțelege ce s-a întâmplat aici. Andrei se îndreptă spre un scaun din hol, lăsă orhideele pe spătar cu grijă, de parcă florile nu aveau nicio vină. Își slăbi complet cravata și o priv din nou pe Elena. Elena, te rog, însoțește-mă la bibliotecă.
Vreau să vorbesc cu tine. Andrei, protestă Irina cu fața încordată. Iar tu, Irina, așteaptă aici sau urcă. Te în camera ta sau fă ce vrei, dar chiar acum voi vorbi cu ea. Irina rămase cu gura deschisă. Machiajul începu să-i se scurgă pe bune, fără să se mai prefacă. Bărbatul cu carnețelul, fără ca nimeni să observe, notase fiecare detaliu în tăcere pe durata întregii scene. Invitații se retraseră în grădină, prefăcându-se că aveau nevoie de aer. Femeia cu colierul de perle șopti soțului ei: ceva mare o să se întâmple în casa asta. Simt în sufletul meu. Elena merse în urma lui Andrei spre bibliotecă. Pașii ei rezonau pe marmură de parcă fiecare era o greutate pe care și-o scotea de pe umeri. De parcă fiecare pas era o rugăciune tăcută care, în sfârșit, își găsea un loc unde să cadă. Domnul Vasile, încă ascuns, îi văzu pe cei doi trecând și atunci, pentru prima dată în 30 de ani, bătrânul maiordom își făcu cruce încet, de la frunte la piept, de la un umăr la altul, murmurând ceva printre dinți care suna ca o rugăciune veche. Pentru că el, mai bine decât oricine, văzuse pe chipul Elenei Stoica în dimineața aceea ceva ce nimeni altcineva nu observase. Femeia aceea nu ajunsese la conacul Stanciu din întâmplare. Femeia aceea era acolo dintr-un motiv, iar acel motiv avea un nume pe care domnul Vasile îl păstra scris de mână într-o veche agendă de piele, în sertarul încuiat al noptierei sale, un nume pe care îl promise să nu-l pronunțe niciodată în fața mormântului vechiului stăpân, dar care în acea dimineață, văzând-o pe Elena intrând în biblioteca tânărului său domn, începuse să tremure din nou în pieptul său ca o pasăre speriată. Doamne ajută, murmură bătrânul majordom, închizând ochii, pentru că adevărul tocmai a pășit în această casă, iar adevărul, când ajunge târziu, ajunge mereu căutând ceea ce îi aparține. În grădina de afară, în timp ce invitații conversau în șoaptă, o bătrână sprijinită în bastonul ei priv spre ferestrele bibliotecii unde tocmai se trăseseră perdelele. Clătină încet capul. Sărman copil, spuse fără ca nimeni să înțeleagă la cine se referea. Sărman copil, ce are de descoperit? Soțul ei o privi fără să înțeleagă. Despre ce vorbești, dragă? Cui îi spui copil? Dar bătrâna nu răspunse. Continuă să privească perdelele trase de parcă știa ceva, de parcă recunoștea ceva, de parcă în acel conac, după foarte mulți ani, o poveste veche tocmai se trezise. Biblioteca conacului Stanciu mirosea a lemn vechi, a piele uzată și a cerneală veche. Perdelele de catifea rămâneau întredeschise, lăsând să treacă o rază de lumină care cădea exact pe centrul covorului, de parcă însăși casa alesese scena pentru ceea ce urma să se întâmple. Andrei închise ușa în spatele lui. Sunetul zăvorului se auzi clar. Merse până la fereastra mare. Rămase o clipă privind spre grădină, unde invitații încă conversau în șoaptă, și apoi se întoarse spre Elena. Ea încă stătea în centrul bibliotecii, cu mâinile încrucișate în față. Nu privea cărțile, nu privea mobila scumpă, nu privea nici măcar bărbatul care o adusese acolo. Avea privirea fixă într-un punct oarecare de pe podea, ca cineva care încearcă să nu gândească. Elena, te rog, așează-te. Prefer să rămân în picioare, domnule Stanciu, dacă nu vă deranjează. Andrei respiră adânc, merse până la cel mai apropiat fotoliu de piele, dar nu se așeza. Își sprijin mâinile pe spătar și o privi. Lumina cădea pe părul strâns al Elenei și pentru prima dată în 7 luni, Andrei își dădu seama că femeia aceea avea un chip, nu o funcție, nu o uniformă, un chip care purta ceva, dar el încă nu știa ce. Elena, ce s-a întâmplat afară nu a fost bine. Din partea Irinei, vreau să spun, am auzit totul de la ușă înainte să intru. Nu e prima dată când ea tratează personalul așa, dar de data asta a fost diferit. Elena nu răspunse, doar în cuvință ușor din cap. Vreau să mi cer scuze în numele casei și în numele meu. Acele cuvinte o făcură pe Elena să ridice ochii pentru prima dată. Îl privi, iar în acea privire fu ceva ce Andrei nu știu să identifice. Nu era gratitudine, nu era ranchiună, era altceva, ceva mai asemănător cu o durere veche care dintr-o dată găsește o crăpătură prin care să respire. Nu trebuie să vă cereți scuze, domnule Stanciu. Dumneavoastră nu ați ridicat vocea, dumneavoastră nu m-ați tratat urât, dumneavoastră pur și simplu ați ajuns acasă. Dar sunt logodit cu femeia care a făcut-o și asta mă face, într-un fel, responsabil. Elena își lăsă privirea în jos din nou, înghiți în sec. Andrei observă pentru prima dată că ea avea ochii strălucitori, nu din cauza lacrimilor care stăteau să cadă,
ci din cauza celor care căzuseră deja de mii de ori înainte în alte locuri, înalte după amiezi, și lăsaseră acea lumină apoasă pe care unele femei o moștenesc după ce au plâns mult în tăcere. Domnule Stanciu, dacă m-ați adus aici pentru a mă concedia, faceți-o repede, vă rog. Trebuie să mă întorc acasă înainte de apus. Nu v-am adus pentru a vă concedia. Atunci, pentru ce m-ați adus? Andrei ezită. Merse spre masa veche unde tatăl său obișnuia să scrie scrisorile de familie. Luă o ramă foto care stătea acolo dintotdeauna. O fotografie veche a unui bărbat cu mustață, privindu-l pe cameră cu seriozitatea portretelor vechi. O ținuse între mâini un moment, de parcă căuta un răspuns în ochii mortului. Apoi o lăsă din nou pe masă și o priv din nou pe Elena. V-am adus pentru că trebuie să știu cine sunteți. Cum spuneți? De 7 luni trec pe lângă dumneavoastră fără să vă văd, de parcă ați fi o piesă de mobilier în plus. Dar azi, când ați ridicat acea mână, când ați rostit acele 6 cuvinte, eu am auzit ceva. Nu știu ce a fost. Nu știu de ce mi-a sunat atât de cunoscut, dar ceva în vocea dumneavoastră, în felul dumneavoastră de a sta în picioare, mi-a amintit de cineva. Și trebuie să înțeleg cine este acea persoană de care mi-amintiți, pentru că de când am intrat în holul acesta acum o oră, nu pot să mi scot senzația din piept. Elena rămase foarte liniștită. Pentru prima dată în acea dimineață, ceva pe chipul ei tremură abia o clipă, ca atunci când o lumânare șovăie înainte de a se stinge. Dar ea se recompuse imediat. Domnule Stanciu, eu sunt o angajată. Curăț podelele, împături prosoapele, lustruiesc argintăria. Asta e tot ce trebuie să știți despre mine. Asta este exact ceea ce nu mai este de ajuns, Elena. Se lăsă o tăcere lungă între ei doi. Ceasul de perete marca secundele cu răbdare de fier. Afară, cineva râse ușor în grădină, un râs care nu se potrivea cu ceea ce se întâmpla înăuntru. Unde v-ați născut? Întrebă Andrei în cele din urmă. Într-un sătuc pe care aproape nimeni nu-l mai ține minte. Se numește Valea Cerbului. Andrei în cremeni lăsă spătarul fotoliului, făcu un pas spre ea fără să și dea seama că o făcea. Valea Cerbului? Da, domnule, în munții Apuseni. Da, lângă râul Someș. Andrei își duse mâna la frunte. Merse până la fereastră, se întoarse, merse din nou de parcă picioarele nu-i răspundeau întru totul. Elena îl privea fără să înțeleagă. Se întâmplă ceva, domnule. Tatăl meu s-a născut acolo. Elena nu răspunse, nu deschize ochii, nu arătă surprindere. Abia în cuvință ușor, de parcă știa deja acea informație. Tatăl meu s-a născut în Valea Cerbului, repetă Andrei ca vorbindu-și sieși, și a petrecut copilăria acolo. Bunica mea l-a adus în oraș când el avea 9 ani, după ce bunicul a murit. Ei au locuit mult timp într-o cameră deasupra unei brutării, până când el a găsit un loc de muncă într-un depozit de țesături. Acel depozit a fost începutul la tot, al acestui grup Stanciu, al acestui conac, al tuturor. Andrei se așeză în sfârșit pe marginea fotoliului, de parcă picioarele nu-i mai suportau. Și dumneavoastră de ce ați venit în orașul ăsta? Mama s-a îmbolnăvit. Acolo nu era tratament bun. Am adus-o acum câțiva ani. Am locuit mult timp într-o cameră închiriată în cartierul Dacia. Eu lucram la ce apărea spălând, călcând, având grijă de bătrâni. Până când ce? Până când ea a murit. Andrei închise ochii. Fraza căzuse între ei ca o frunză uscată, moale, inevitabilă, imensă. Îmi pare rău, Elena, îmi pare rău, cu adevărat. Mulțumesc, domnule. Cât timp după aceea ați venit să lucrați aici? Nu mult. Agenția mi-a găsit mai multe propuneri. Am ales-o pe asta. De ce asta? Elena păstră tăcerea. Degetele ei se încrucișară în fața corpului. Unghiile scurte, curate, nevopsite, se strânseră una de alta până lăsară urme palide pe piele. Pentru că mama, înainte de a muri, mi-a cerut un lucru. Ce lucru? Să vin la casa asta. Tăcerea care a urmat a fost atât de profundă încât Andrei a auzit clar bătăile propriei inimi în piept. Acel răspuns nu avea sens. Acel răspuns deschidea o ușă spre un coridor pe care el nu-l cunoștea și nu-l înțelegea și nu era pregătit să-l parcurgă. Cum? Cum spuneți? Mama mi-a cerut pe patul unde zăcea ca, atunci când ea nu va mai fi, eu să vin să lucrez la conacul Stanciu, să nu întreb nimic, să nu spun nimic, să intru pur și simplu, să-mi fac treaba în tăcere și să aștept. Să așteptați ce? Asta nu mi-a spus-o, domnule. Mi-a spus doar, așteaptă, vei ști tu când. Andrei se ridică din fotoliu, merse spre ea, se opri la 1 metru. Avea ochii plini de ceva ce nu era plâns, dar care semăna.
Elena, cunoșteați pe cineva din familia asta? Eu nu știu, domnule. Ea nu a vrut niciodată să-mi explice. Am întrebat-o de 1000 de ori. Am întrebat-o până în ultima zi, dar ea spunea că nu era momentul, că adevărul are propriul său ceas. Și dumneavoastră nu ați insistat. Ba da, am insistat. Și singurul răspuns pe care mi l-a dat, înainte de a închide ochii pentru totdeauna, a fost un cuvânt. Un singur cuvânt. Care? Elena ridică ochii, îl privi fix și spuse cu aceeași seninătate cu care, cu minute înainte, o oprise pe Irina în hol: iartă. Andrei simți că podeaua se mișcă sub picioarele lui. Trebuia să se sprijine din nou de spătarul fotoliului. Iartă. Mama dumneavoastră a spus iartă înainte de a muri. Da, domnule, iartă. Cui? Eu nu știu. Nu aveți nicio idee, Elena. Nicio bănuială, nicio scrisoare, nicio fotografie, nimic? Elena ezită. Buzele ei se strânseră, degetele ei se încrucișară din nou și apoi, după un moment care păru să nu se mai termine, ea spuse în șoaptă: am un lucru, domnule, dar l-am lăsat păstrat în camera mea. Ce lucru? Un plic sigilat. Mama mi-a spus să nu-l deschid niciodată, să-l înmânez doar când voi ști cui să-l înmânez. Și încă nu știți? Nu, domnule, încă nu. Se lăsă o tăcere lungă în bibliotecă, atât de lungă încât părea că întreaga lume, în afara pereților acelei case, hotărâse să tacă pentru a asculta răspunsul. Elena. Vocea lui Andrei ești răgușită, aproape frântă. Când veți termina tura azi, ați putea să mi-aduceți acel plic. Elena îl privi pentru prima dată. În ochii ei fu frică. Nu frică de el, frică de ceea ce ar putea fi în interiorul hârtiei. Sunteți sigur, domnule Stanciu? Sunt sigur. Chiar dacă înăuntru este ceva care va schimba totul. Chiar dacă înăuntru este ceva care va schimba totul. Elena își lăsă privirea în jos, în cuvință încet. Bine, chiar azi vi-l aduc. În acel moment, cineva bătu la ușa bibliotecii, 3 lovituri seci. Domnul Vasile intră fără să aștepte permisiunea. Avea chipul palid, mâinile ținând o tavă de argint cu un pahar de apă. De parcă avea nevoie de ceva între degete pentru a nu tremura. Scuzați-mă, tinere domn. Domnișoara Irina este afară. Cere să vorbească urgent cu dumneavoastră. Spune că este important. Să aștepte, Vasile. Tinere domnia, să aștepte. Domnul Vasile înclină capul. Ochii lui se încrucișară pentru o clipă cu ochii Elenei. Și în acea încrucișare fu ceva ce niciunul dintre ei nu voi să numească. O întrebare, o bănuială, o recunoaștere care nu putea fi pronunțată încă. Cum porunciți, tinere domn? Majordomul se retrase, închise ușa după el cu aceeași delicatețe cu care se închide upererea unei camere de bolnav. Andrei o privi din nou pe Elena. Vreau să vă cer un lucru în plus înainte să plecați azi. Spuneți, nu-i povestiți nimănui despre această conversație. Nimănui. Nici colegelor din personal, nici măcar domnului Vasile. Nu aș fi făcut-o, domnule, dar pot să vă întreb de ce. Andrei se apropie de fereastră, priv spre grădină. Irina mergea de colo-colo printre trandafiri, vorbind la telefon, agitând o mână în aer. Nu priv niciodată spre bibliotecă. Era prea ocupată cu apelul ei. Pentru că sunt oameni în casa asta, Elena, care au așteptat un moment ca acesta de mulți ani. Și nu vreau să afle încă. Ce moment, domnule? Andrei se întoarse. Lumina ferestrei îi cădea pe jumătate de față. Cealaltă jumătate rămânea în umbră, de parcă 2 bărbați diferiți trăiau în același corp și doar unul dintre ei mai era în picioare. Momentul în care adevărul ajunge la ușă și nimeni nu este pregătit să o deschidă. Elena îl privi lung, apoi în cuvință. Până diseară, domnule Stanciu. Până diseară, Elena. Ea merse spre ușă. Înainte de a ieși, se opri fără să se întoarcă. Domnule, spuneți. Plicul. Vocea ei se frânse abia o clipă, apoi se recompuse. Plicul are un semn pe exterior, un desen făcut cu cerneală veche. Mama mea l-a desenat ea însăși cu mâna stângă pentru că dreapta nu-i mai răspundea. Ce desen este? O stea cu 5 colțuri cu o literă în interior. Ce literă? Elena respiră adânc și spuse atât de încet încât Andrei trebuie să se aplece pentru a o auzi. Litera S, domnule. Andrei simți că ceva în piept îi se rupea încet, ca o cupă care se crapă din interior, milimetru cu milimetru, până se sparge de tot. Stanciu? Da, domnule. Litera S de la numele dumneavoastră de familie. Și Elena ieși din bibliotecă, lăsându-l pe Andrei Stanciu în picioare, în mijlocul cărților moștenite de la tatăl său,
cu senzația clară și exactă că femeia pe care el o considerase invizibilă timp de 7 luni era, de fapt, purtătoarea unui adevăr care avea să împartă viața în două pentru totdeauna. În bucătăria din spatele conacului, o tânără servitoare care ascultase din întâmplare ultimele cuvinte ale Irinei la telefon, în timp ce ducea tăvi în grădină, lăsă o ceașcă să cadă pe jos. Ceașca nu se spase, dar fața fetei rămase de parcă ar fi văzut o fantomă. Irina la telefon spusese: "Nu, ți face griji, o să rezolv eu." Ca și cum am scăpat de cealaltă. După amiaza se lăsă greu în acea zi, de parcă și cerul știa că ceva mare stătea să se întâmple în conacul Stanciu și voia să rămână să privească mai mult. Elena își termină tura când soarele încă se arăta deasupra zidurilor grădinii. Își strânse lucrurile în tăcere, își luă rămas bun de la colegele din personal, cu un zâmbet scurt și se îndreptă spre ieșirea de serviciu care dădea în spatele proprietății. Luă autobuzul, traversă orașul, cobori la colțul cartierului Dacia, unde încă închiria aceeași cameră mică pe care o împărțise cu mama ei. Urcă scara îngustă care ducea la camera ei, fiecare treaptă în acea după, amiază o apăsa mai mult decât de obicei. Intră, închise ușa și rămase în picioare în mijlocul camerii, timp de câteva minute fără să se miște, privind patul aranjat, privind imaginea mică a Maicii Domnului, indurerate pe care mama ei o bătuse în cui pe perete când ajunseseră în oraș, privind măsuța de lemn cu picioare strâmbe unde era sertarul, acel sertar, îl deschize încet, scoase o învelitoare de pânză veche legată cu un șnur uzat, o așeză pe pat și abia atunci se așeză pe margine cu genunchii strânși și mâinile încrucișate în poală. Desfăcu șnurul. În interiorul învelitorii de pânză era un plic crem din hârtie groasă cu o stea cu 5 colțuri desenată în centru, făcută de mână cu cerneală veche, pe jumătate ștearsă de timp, și în inima stelei o literă, o singură Sam. Elena trecu. Degetele peste desen încet, de parcă ar fi atins obrazul cuiva care nu mai era. Lacrimile îi căzură, fără ca ea să le cheme, fără să șuier, fără să geamă, doar căzând una după alta pe hârtia crem. Și atunci își aminti de camera de spital unde mama ei își petrecuse ultimele zile. Își aminti de mirosul de alcool și de supă rece. Își aminti de asistenta de tură de noapte care le permisese să rămână mai mult decât permitea regulamentul, pentru că înțelesese că acea femeie slăbită pe pat nu va ajunge la răsărit. Își aminti de mâna mamei ei, aproape fără greutate, ținându-i pe a ei cu ultima forță care îi mai rămăsese. "Fiica mea, ascultă, mă bine. Când eu voi pleca, tu vei căuta de lucru la conacul Stanciu. Mai înțeles? Stanciu, pe Alia Taylor, nu în altă parte acolo. Mami, nu vorbi așa și nu... Ascultă-mă că nu mai am timp. Tu să nu întrebi pe nimeni. Tu să nu spui cine ești. Tu intri, îți faci treaba și aștepți. Îmi promiți. Îți promit, mami. Dar să aștepți ce? Tu vei ști când. Viața mea vei simți aici." Și îi atinsese pieptul cu degetul tremurător, chiar deasupra inimii. "În ziua în care vei simți că a sosit momentul, îi vei înmâna acest plic proprietarului casei. Doar lui, nimănui altcuiva. Îmi promiți? Îți promit. Dar ce e înăuntru, mami?" Și atunci mama ei făcuse acel lucru teribil, acel lucru pe care Elena avea să și-l amintească tot restul vieții. Mama ei zâmbise, un zâmbet mic, obosit, cu buzele uscate, crăpate, un zâmbet care părea să-și ceară scuze pentru ceva ce ea nu putea numi. Înăuntru e o iertare. Viața mea. O iertare pe care eu nu am avut niciodată curajul să o cer în viață, dar pe care nu puteam nici să o iau cu mine în mormânt. Mami. O iertare? Cui? Unui copil pe care nu l-am vrut, unui copil căruia i-am făcut un rău mare fără să vreau și care acum e deja un bărbat și încă nu știe. Elena plânsese. Atunci plânsese întrebând, dar mama ei nu mai răspunsese. Doar strânsese plicul la pieptul fiicei sale. Doar șoptise, deja cu vocea aproape stinsă de tot, iartă, și doar închisese ochii, ca cineva care, în sfârșit, își permite să se odihnească după ce a purtat o greutate prea mulți ani. Elena își aminti de toate acestea, așezată pe marginea patului cu plicul crem pe poală. Plânse un timp lung, fără zgomot, așa cum învață să plângă femeile care au plâns mult în camere mici. Apoi își șterse fața cu dosul mâinii, puse plicul într-o sacoșă de pânză, se ridică și ieși din nou pe stradă. Autobuzul înapoi spre conacul Stanciu era aproape gol. Elena își sprijin fruntea de geam,
Afară clădirile treceau neclare. Înăuntru pieptul ei era un nod, pentru că ceva îi spunea că în acea noapte, după ce va înmâna plicul, viața ei nu va mai fi niciodată la fel. În conac, lumina bibliotecii era încă aprinsă. Andrei despărtise invitații cu o scuză amabilă. O rugase pe Irina să se retragă în camera ei. Irina urlase. Plânsese prefăcut, amenințase că va pleca pentru totdeauna, dar în cele din urmă, văzând că el nu o privea nici când ea îi vorbea, se închisese în camera de sus cu o trântitură seacă de ușă. Domnul Vasile se apropie în tăcere de bibliotecă cu o tavă de argint. Ceai cald, cozonac. Le lăsă pe măsuță. Tinere domn. Mulțumesc, Vasile. Tinere domn, pot să vă vorbesc o clipă? Spune. Bătrânul majordom își aranjă mâinile în fața corpului. Degetele îi tremurau abia. Andrei observă. Era prima dată în 30 de ani când îl vedea pe domnul Vasile tremurând. Tinere domn, fata, doamna Elena. Ce e cu ea, Vasile? Numele ei, Stoica. Vă spune ceva? Tinere domn? Andrei încruntă fruntea. Nu ar trebui. Domnul Vasile își lăsă privirea spre podeaua de lemn lustruită. Respiră adânc, își strânse buzele și apoi spuse cu vocea celui care, în sfârșit, se decide să elibereze o greutate pe care a cărat-o 3 decenii întregi. Tatăl dumneavoastră, tinere domn, răposatul domn Stanciu, înainte de a muri într-o noapte, în aceeași cameră, mi-a făcut o cerere. Mi-a cerut să îi promit ceva ce eu i-am promis și nu am îndeplinit niciodată. Ce cerere? Mi-a cerut ca, dacă într-o zi, oricând, va ajunge în casa asta o persoană cu numele de familie Stoica, să îi spun imediat moștenitorului, dumneavoastră, tinere domn, să nu las să treacă nicio zi că era important. Dar, Vasile, 7 luni ați avut femeia asta lucrând aici și nu mi-ați spus nimic. Tinere domn, iertați-mă, eu nu știam. Când ea a venit prin agenție, eu nu am verificat actele. A fost domnișoara Irina cea care a intervievat-o. Abia azi, văzând cum stătea în hol, văzând cum răspundea, văzând cum îi străluceau ochii când vorbea de mama ei, ceva m-a făcut să merg să caut dosarul angajaților și am văzut numele de familie Stoica și am știut că răposatul domn, tatăl dumneavoastră, mă va ierta târziu, tinere domn, dar încă la timp. Poate încă la timp. Andrei se așeză, își duse mâinile la cap. Tatăl meu nu v-a explicat niciodată de ce. Nu, tinere domn, niciodată. Mi-a spus doar, Vasile, dacă ajunge cineva cu numele ăsta de familie, fiul meu are dreptul să știe ce eu nu am avut niciodată curajul să îi spun. Și dumneavoastră nu l-ați întrebat ce trebuia să mi spună? Tinere domn, în acea epocă eu eram doar ajutorul majordomului principal. Tatăl dumneavoastră era stăpânul meu, nu prietenul meu. Nu-i pui astfel de întrebări stăpânului. Doar promiți și asculți. Andrei rămase un timp lung în tăcere, apoi se ridică, merse spre fereastra mare. Noaptea căzuse deja complet. Grădina strălucea cu lumina galbenă a felinarelor vechi. Vasile, da, tinere domn, mergeți să vă odihniți. În seara asta eu rămân în bibliotecă. Când ajunge Elena, lăsați-o să intre și apoi retrageți-vă în camera dumneavoastră. Ce se va vorbi aici în seara asta nu trebuie să audă nimeni, înțelegeți? Înțeleg, tinere domn. Și, Vasile, da? Mulțumesc că ați avut curajul să vorbiți, chiar dacă a fost târziu. Bătrânul majordom își plecă capul. Ochii lui bătrân străluciră o clipă. Apoi se retrase, închizând ușa după el cu aceeași delicatețe cu care se închide ușa unei biserici după ultima rugăciune. Elena sosi la conac când ceasul din hol marca trecut de 9. Domnul Vasile o ghidă până la bibliotecă fără să spună un cuvânt. Îi deschize ușa, îi susținu privirea o clipă, în cuvință, ușor și se retrase. Înăuntru, Andrei o aștepta stând lângă birou. Elena intră, închise ușa după ea, merse până în centrul covorului, scoase din sacoșă învelitoarea de pânză, o așeză pe birou, desfăcu șnurul, scoase plicul și îl întinse lui Andrei cu ambele mâini. Andrei îl luă. Degetele lui atinseră degetele Elenei pentru o clipă. Amândoi simțiră ceva, o curentare, un fior, de parcă 2 fire desprinse de mulți ani tocmai se întâlniseră în sfârșit. Andrei se așeză în fotoliu. Elena se așeză pe scaunelul de piele de cealaltă parte a biroului. Andrei așeză plicul pe lemn. Trecu degetele peste desenul stelei, atinse litera S și ochii lui se umplură de lacrimi pe care nu se obosi să le disimuleze. Era sigiliul pe care tatăl meu îl folosea în scrisorile din tinerețe, spuse cu vocea frântă. O stea cu 5 colțuri cu inițiala numelui nostru de familie. Bunicul meu l-a desenat prima dată.
tatăl meu l-a folosit toată viața. Credeam că acel sigiliu a murit cu el. Mama mea l-a desenat pe plicul ăsta cu mâna stângă. Dreapta nu-i mai răspundea. Mama dumneavoastră l-a cunoscut pe tatăl meu, Elena? Nu știu, domnule. Vi a vorbit de el vreodată? A menționat vreun nume? Niciodată, domnule. Mama mea a luat aproape totul în mormânt. Mi-a lăsat doar acest plic și cuvântul iartă. Andrei închise ochii, respiră adânc, luă marginea plicului între degete și începu să îl deschidă încet. Hârtia scârțâi. Înăuntru erau câteva foi îndoite și între foi o fotografie. Fotografia căzu prima pe lemnul biroului. O fotografie veche, alb-negru, cu marginile ondulate și îngâlbenite de ani. În imagine se vedea o tânără zâmbitoare așezată pe o bancă într-o piață. Își sprijinea mâna pe umărul unui tânăr care stătea lângă ea. Bărbatul avea o mustață fină, pălărie de pâslă, costum deschis. Îi zâmbea ei cu un zâmbet care spunea lucruri pe care niciun bărbat nu le zâmbește unei cunoștințe. Andrei privi fotografia și sângele îi fugi din față. Elena. Da, domnule. Femeia asta din fotografie este mama dumneavoastră. Da, domnule. Asta e mama mea tânără. Și bărbatul de lângă. Elena se aplecă peste birou. Privi bine fotografia. Nu o mai văzuse niciodată. Mama ei o păstrase în interiorul plicului, fără să-i o arate vreodată. Nu știu, domnule. Nu l-am văzut niciodată. Andrei ridică fotografia cu mâini tremurânde. O apropie de lumina veiozei. O întoarse. Pe spate, scris cu creionul cu un scris elegant dintr-o altă epocă, era o frază, abia 6 cuvinte, pentru Matea mea, al tău mereu Constantin. Andrei lăsă fotografia să cadă pe birou. Își duse ambele mâini la față. Întregul său corp începu să tremure. Elena nu înțelese. Domnule Stanciu, ce se întâmplă? Cine e Constantin? Andrei își lăsă mâinile încet. Avea ochii plini de lacrimi care acum îi cădeau fără oprire pe obraj. O privi pe ea, o privi lung, ca cineva care în sfârșit înțelege ceva ce avea în fața ochilor de 7 luni fără să vadă. Constantin Stanciu era tatăl meu. Elena era tatăl meu. Tăcerea care a urmat a fost atât de densă încât Elena a auzit clar bătăile propriei inimi în coaste. Mâinile îi începură să tremure. Stomacul îi se strânse. Dar atunci, Elena, spuse Andrei cu vocea frântă, trebuie să citesc aceste scrisori. Trebuie să le citesc chiar acum, amândoi, pentru că am senzația aici, în piept, că în interiorul acestor hârtii este scris un adevăr care ne va schimba pe dumneavoastră și pe mine pentru totdeauna. Și atunci, în tăcerea bibliotecii, în timp ce Andrei desfăcea prima foaie, undeva în oraș, într-un apartament elegant, Irina Popescu închise telefonul cu un zâmbet strâmb pe buze și îi spuse persoanei de lângă ea, mâine la prânz. Angajata ajunge la conac și o să aibă parte de surpriza vieții ei. După mâine, fata aia nu va mai pune piciorul în casa asta niciodată. Andrei desfăcu prima foaie cu mâini tremurânde. Hârtia era subțire, aproape transparentă de ani, scrisul înclinat spre dreapta, ferm, cunoscut, același scris cu care tatăl său îi scrisese felicitări de ziua lui când era copil, același scris care era gravat pe piatra de mormânt din cimitirul de pe Dil. Elena se aplecă peste birou. Ochii ei nu îndrăzneau să citească încă, doar priveau mâinile bărbatului care ținea acea hârtie, mâinile fiului autorului. Citiți-o cu voce tare, vă rog, domnule Stanciu. Eu nu cred că pot. Andrei în cuvință, înghiți în sec și începu. Draga mea Matea, azi îți scriu de la birou pentru că acasă nu am pace. Tatăl meu este tot mai bolnav și mă presează să mă căsătoresc cu fiica domnului Acunia. Eu îi repet că nu o iubesc. El îmi repetă că iubirea nu umple casele de marcat. Dar eu te port pe tine în piept. Eu te port pe tine în fiecare noapte. Eu te port pe tine în fiecare pas. Chiar dacă nu pot să spun cu voce tare, chiar dacă trebuie să mă căsătoresc cu alta pentru a susține numele de familie, tu știi că inima mea a fost mereu a ta încă din acea după amiază din piața din Valea Cerbului, când tu vindeai plăcinte și eu ți-am adus o flore de câmp. Amintește, ții de mine, Matea, amintește-ți mereu. Andrei lăsă foaia jos. Avea ochii plini de lacrimi. Elena plângea și ea, dar niciunul dintre ei nu făcea zgomot. Era un plâns tăcut, din acela care nu caută consolare. Tatăl meu s-a căsătorit cu fiica domnului Acunia, spuse Andrei cu voce răgușită. Ea a fost mama mea. A murit când eu aveam puțini ani. Aproape că nu mi-amintesc de ea. Îmi amintesc doar o femeie tristă care cânta la pian și privea pe fereastră ore întregi.
o femeie care nu zâmbea niciodată. Mama mea, de asemenea, nu zâmbea mult, domnule. Andrei împături prima foaie cu grijă, o așeză deoparte, lua a doua. Scrisul nu mai era atât de ferm, liniile se înclinau mai mult, de parcă mâna care scria tremurase. Matea mea, azi am aflat că ești însărcinată. Inima mea s-a frânt în două. Știu că trebuie să fie al meu. Știu că acea noapte a fost singura din ani în care am putut să te revăd, dar știu și ce ar face tatăl meu dacă ar afla. Te rog, protejează copilul. Protejează-te pe tine. Nu mă căuta. Nu-mi scrie. Nu veni în oraș. Îți voi trimite bani prin doamna Stana, moașa din sat. Ea știe deja. Am vorbit cu ea. Nu, ți va lipsi nimic. Copilului nu-i va lipsi nimic. Dar pentru numele lui Dumnezeu, Matea, să nu afle tatăl meu, să nu afle nimeni până când voi găsi o modalitate să rezolv asta. Îți cer iertare, iubita mea. Îți cer iertare de 1000 de ori. Într-o zi voi putea să te privesc din nou în față. Într-o zi. Andrei lăsă hârtia să cadă pe masă. Își duse mâna la gură. Întregul său corp tremura acum fără disimulare. Elena devenise foarte palidă, mâinile în poală, buzele strânse. Domnule Stanciu, vă rog, spuneți-mi că scrisoarea aia nu spune ce am înțeles eu. Andrei nu putu vorbi, doar în cuvință încet. Odată, de 2 ori. Elena, tatăl meu a avut un copil cu mama dumneavoastră înainte de a se căsători cu femeia cu care a trebuit să se căsătorească, înainte de a mă avea pe mine. Elena încremeni pe scaun. Capul îi dădea târcoale, stomacul îi se răsucea. Dar, domnule, eu sunt singura fiică a mamei mele. Eu sunt singura. Mama mea nu a avut niciodată un alt copil. Eu știu. Eu aș fi știut. Elena, citiți asta. Priviți data. Andrei îi apropie a doua scrisoare. Elena văzu. Data era scrisă sus, cu litere înghesuite. Era o dată de acum mulți ani, de când mama ei avea vârsta pe care o avea ea acum, de când mama ei încă locuia în Valea Cerbului, înainte de oraș, înainte de Elena. Nu a fost dumneavoastră, Elena, a fost un alt copil, un alt bebeluș, înainte de dumneavoastră. Elena își duse mâna la piept. Simți că inima îi bătea în degete ca și cum ar fi vrut să iasă. Am avut un frate. Da, am avut un frate și mama mea nu mi-a spus niciodată. Și eu am avut un frate și tatăl meu nu mi-a spus niciodată. Cei doi se priviră în ochi peste birou. Amândoi plângând. Amândoi cu senzația clară că viața pe care o trăiseră până în acea noapte era o minciună spusă pe jumătate, umplută cu tăceri, susținută cu secrete pe care 2 oameni le-au dus în mormânt, fără să îndrăznească vreodată să le rupă. Andrei luă a 3-a scrisoare, ultima. Hârtia era mai șifonată, cerneala întinsă pe alocuri de parcă lacrimi căzuseră pe ea la scriere. Matea mea, copilul s-a îmbolnăvit. Doamna Stana mi-a scris ieri. Spune că febra nu-i scade. Spune că are nevoie de doctor din oraș. Tatăl meu încă trăiește. Dacă mă duc în sat, el va afla totul și ne va distruge pe toți 3. Dar dacă nu mă duc, copilul ne poate părăsi. Matea, iartă-mă. Îți voi trimite tot ce pot. Voi căuta cel mai bun medic pe care îl cunosc. Îl voi trimite în sat cu scuza de a vizita o rudă. Te rog, nu te prăbuși. Te rog, ține-te tare. Te rog, nu-l lăsa să ne părăsească. Nu aș putea trăi știind că fiul meu a plecat în timp ce eu eram aici, ascuns în spatele unui nume de familie. Te rog, Matea, te rog, nu lăsa să plece. Andrei lăsă scrisoarea jos și atunci făcu ceva ce Elena nu se aștepta. Se ridică din fotoliu, merse până la fereastră, își sprijin fruntea de geam și plânse. Plânse cu sughițuri care îi scuturau umerii. Plânse pentru un tată pe care el îl cunoscuse distant, ocupat, sever. Plânse pentru un tată despre care acum descoperea că purtase o durere secretă toată viața. Plânse pentru un frate pe care nu l-apucase niciodată să îl îmbrățișeze. Plânse pentru o femeie pe care tatăl său o iubise și o trădase și o abandonase. Plânse pentru toate tăcerile care construiseră casa în care el crescuse. Elena se ridică și, ea, merse până la el. Rămase la un pas distanță fără să-l atingă, așteptând. Domnule Stanciu, știți ce s-a întâmplat cu copilul? Andrei se îndreptă, își șterse fața cu mâneca, negă din cap. Nu știu, Elena, scrisorile se termină acolo. Nu există o a 4-a, nu există răspuns. Trebuie să mai fie ceva, domnule. Trebuie să fie. Andrei se întoarse, privi plicul gol de pe birou, îl luă, îl scutură. Ceva căzut dinăuntru, ceva mic, argintiu, strălucitor. Se rostogoli pe lemn și se opri lângă margine. Elena îl ridică. Era o medalie.
O medalie minusculă de botez cu o inscripție gravată pe spate. Rareș, fiul Matei, Dumnezeu să-l protejeze. Rareș, șopti Andrei. Fratele meu se numea Rareș. Fratele meu, repetă Elena într-un fir de voce, eu nu am știut niciodată. Cei doi rămaseră în tăcere, ținând medalia minusculă între degete, de parcă acea bucățică de metal conținea greutatea unui suflet întreg. Domnule Stanciu, credeți dumneavoastră că el a trăit? Nu știu, Elena, dar în seara asta vă jur în fața memoriei tatălui meu și a mamei dumneavoastră că voi găsi răspunsul. Voi căuta în fiecare arhivă, în fiecare registru, în fiecare sat, în fiecare spital, până voi ști ce s-a întâmplat cu Rareș. Pentru dumneavoastră, pentru mine, pentru părinții noștri care nu mai pot căuta. Elena strânse medalia la piept, în cuvință încet. În acel moment, cineva bătu la ușa bibliotecii. 3 lovituri. Domnul Vasile intră. Avea chipul descompus, de parcă tocmai auzise ceva teribil. Tinere domn, scuzați-mă, dar Iulia, noua fată de la bucătărie, tocmai a venit alergând. Spune că a auzit ceva ce dumneavoastră trebuie să știți acum, în seara asta, înainte să fie prea târziu. Ce anume, Vasile? Bătrânul majordom înghiți în sec, o privi pe Elena, îl privi pe Andrei și spuse în șoaptă cu vocea frântă a celui care dă o veste ce apasă prea greu. Domnișoara Irina, în după amiaza asta la telefon. Fata a auzit-o din întâmplare. Vorbea cu un bărbat al cărui nume Iulia l-a recunoscut imediat, pentru că lucrează în casa asta. Cine, Vasile? Domnul Vasile închise ochii și pronunță numele. Domnul Bogdan Stanciu, tinere domn, vărul dumneavoastră. Andrei simți că sângele îi fugi din față pentru a doua oară într-o singură noapte. Vărul meu Bogdan. Irina vorbea cu Bogdan? Da, tinere domn. Și din câte a înțeles fata, ei doi nu s-au cunoscut ieri. Ei doi se cunoșteau de dinainte ca domnișoara Irina să intre în casa asta. De mult timp înainte. Elena își duse mâna la gură. Andrei se sprijin de birou. Biblioteca a început să se învârtă în jurul lui. Mai este ceva. Tinere domn, adăugă domnul Vasile, cu vocea cea mai gravă pe care Elena i-o auzise vreodată. Fata a auzit-o pe domnișoara Irina spunând, înainte de a închide, o frază care m-a făcut să urc alergând să vă caut. O frază pe care trebuie să vă repet, chiar dacă mă doare. Spuneți-o, Vasile. Domnișoara Irina a spus așa, tinere domn, nu, ți face griji, iubitul meu. Mâine la prânz va apărea testamentul bătrânului Constantin și când va apărea, Andrei nu va moșteni niciun singur leu. Totul va fi pentru noi, așa cum am plănuit de ani de zile. Tăcerea care a urmat a fost cea mai lungă a nopții și, în afara bibliotecii, ascunsă în spatele unei coloane de pe coridor, o femeie mai în vârstă cu baston, aceeași care fusese invitată în acea dimineață în grădină, asculta cu ochii închiși. Lacrimile îi curgeau silențios pe riduri, iar buzele îi șopteau într-o rugăciune foarte veche. Rareș, copile, fiul meu, cât timp a trebuit să aștept să mă întorc în casa asta. Domnul Vasile rămase în picioare în fața biroului. Cuvintele pe care tocmai le pronunțase încă pluteau în aerul bibliotecii ca fumul după un incendiu. Andrei respira adânc încercând să și pună ordine în gânduri. Elena ținea medalia lui Rareș la piept, ca cineva care ține un secret ce a așteptat o viață întreagă pentru a ieși la lumină. A fost atunci când de pe coridor veni sunetul inconfundabil al unui baston lovind ușor lemnul podelei. Tap, tap, tap. Înaintând încet, fără grabă, de parcă persoana care mergea știa perfect încotro se îndrepta și nu avea nicio nevoie să se grăbească. Domnul Vasile se întoarse spre ușă, încruntă. Tinere domn, așteptați pe cineva în seara asta? Nu, Vasile, pe nimeni. Lovitura bastonului se apropie, se opri chiar de cealaltă parte a ușii și apoi o voce de femeie în vârstă, senină, fermă, care traversa aerul de parcă așteptase secole să fie auzită, spuse, tinere Stanciu, sunt eu, femeia cu bastonul. Am fost în dimineața asta în grădină. Vă rog, deschideți-mi. Aștept acest moment de prea mulți ani. Andrei o privi pe Elena. Elena îl privi pe domnul Vasile. Domnul Vasile se apropie de ușă cu pași lenți, își sprijin mâna pe clanță, ezită o clipă și deschize. Femeia intră încet. Avea părul alb strâns într-un coc jos. Pielea feței era brăzdată de riduri care păreau desenate cu răbdarea celui care a trăit multe anotimpuri. Își sprijinea greutatea corpului pe un baston de lemn închis la culoare, terminat cu un mâner de argint uzat. Dar ochii erau tineri, vii, strălucitori,
ca două jăratici pe care timpul nu reușise să le stingă. Merse până în centrul bibliotecii, se opri în fața Elenei, o privi lung și două lacrimi căzură pe riduri fără ca ea să ridice mâna să le șteargă. Fica mea, cât semeni cu mama ta. Cât? Elena nu știu ce să spună. Medalia încă era strânsă în mână. Doamnă, iertați-mă, cine sunteți? Ați cunoscut-o pe mama mea? Femeia zâmbia abia, un zâmbet încărcat cu ceva foarte vechi. Își sprijin mâna liberă pe brațul Elenei. Copila mea, eu sunt baba Stana, moașa din Valea Cerbului, cea care a ajutat-o pe mama ta când a venit pe lume fratele tău Rareș, cea care a ținut în aceste mâini bebelușul pe care tatăl tânărului Stanciu nu l-a putut cunoaște niciodată. Andrei se ridică din fotoliu, merse până la ea, o priv cu ochii plini de ceva ce nu știa dacă era speranță sau frică. Baba Stana, tatăl meu vă menționează într-una din scrisorile pe care tocmai le-am citit. Știu, fiule, știu. Eu însă mi-am cerut tatălui tău să lase o dovadă scrisă în caz că într-o zi va ajunge această zi, în caz că într-o zi va exista dreptate. Dumneavoastră ați fost în dimineața asta în grădina mea. Cum ați ajuns aici? Baba Stana își sprijine ambele mâini pe mânerul bastonului. Se așeză ca cineva care se pregătește să povestească o istorie îndelung păstrată. De ani de zile mă apropii de casa asta, tinere Stanciu. Ani de zile, la fiecare zi de naștere a ta, la fiecare aniversare a morții tatălui tău, mă opream pe alea Taylor să privesc de departe ferestrele luminate, fără să îndrăznesc să sun la ușă, fără să știu cum să încep conversația, până când acum câteva luni am aflat că o fată cu numele de familie Stoica intrase să lucreze ca angajată la Conac și am știut că ziua era aproape. Am știut că Matea, de unde o fi, găsise o cale să și trimită fiica în locul unde trebuia să fie. Și atunci am început să aștept ocazia de a putea intra. Cum ați intrat azi? Prin vechile prietenii ale tatălui tău, fiule. Doamna cu colierul de perle, cea care a fost la prânz, a fost cu mulți ani în urmă o prietenă din tinerețe a tatălui tău. Ea îmi datora o veche favoare. I-am cerut să mă ia ca însoțitoare la prânz. Ea a acceptat și asta mi-a permis să fiu aici când totul a început să se declanșeze. Domnul Vasile se apropie de baba Stana cu capul plecat. Doamnă, iertați-mă dacă aș fi vorbit mai devreme, dacă aș fi avut curajul să îi spun tânărului domn ce mi-a cerut tatăl său, poate totul ar fi fost diferit. Nu, Vasile, fiecare lucru are timpul său și acesta este timpul. Nici înainte, nici după, chiar acum. Andrei respiră adânc, căută scaunul cel mai apropiat, se așeză. Baba Stana, scrisorile se termină când tatăl meu vă cere să trimiteți un medic în sat, pentru că Rareș era bolnav. Dar după asta nu mai este nimic. Trebuie să știu ce s-a întâmplat cu copilul. Baba Stana își lăsă privirea spre baston. Mâinile ei bătrâne se agățară de mânerul de argint. A întârziat să vorbească și când a vorbit, vocea ei a ieșit mai frântă decât înainte. Medicul a ajuns târziu, fiule. A ajuns târziu. Tatăl tău a făcut tot ce a putut din oraș, dar drumurile pe atunci erau de pământ și ploile au luat podurile în acea săptămână. Când medicul, în cele din urmă, a traversat râul, copilul avea febră mare de 3 zile. Am făcut tot ce am putut, comprese recii, ierburi, rugăciuni, dar trupul lui Rareș era foarte mic și boala a fost foarte mare. Elena își duse mâinile la gură. Andrei închise ochii. Atunci începu Elena fără să îndrăznească să termine fraza. Baba Stana își ridică privirea. Ochii ei o străpunseră cu o tandrețe imensă. Așteaptă, copila mea, așteaptă, că povestea nu se termină aici. Cum, în acea noapte, când toți credeam că bebelușul se stinge, a sosit în sat o femeie care călătorea cu soțul ei, comercianți de țesături care treceau prin Valea Cerbului, în drum spre capitală. Ei s-au cazat la pensiunea din sat. Femeia a auzit rugăciunile, s-a apropiat de căsuța mamei tale și, văzând copilul muribund, i-a spus mamei tale ceva ce a schimbat totul. Ce i-a spus? I-a spus: Doamnă, eu sunt asistentă. Am lucrat mulți ani într-un spital din oraș. Am un remediu nou care abia acum ajunge în aceste sate. Lăsați-mă să încerc. Dacă Dumnezeu vrea, copilul dumneavoastră se salvează. Și s-a salvat? Baba Stana un zâmbet obosit, dar plin de ceva ce părea un mic soare născându-se printre riduri. S-a salvat, copii, s-a salvat. Febra i-a scăzut a doua zi dimineață. Copilul a deschis ochii, a sub de la sânul mamei tale și a trăit. Elena își acoperi fața cu ambele mâini.
Plânge acum fără disimulare. Andrei se ridică de pe scaun, merse până la ea, îi puse mâna pe umăr și pentru prima dată în acea noapte, cei doi se susținură unul pe altul fără cuvinte. Baba Stana, spuse în cele din urmă Andrei cu vocea frântă, dacă Rareș a trăit, unde este acum? De ce nu l-am căutat niciodată? De ce tatăl meu nu ne-a spus niciodată? Bătrâna suspină. Merse încet până la cel mai apropiat fotoliu, se așeză cu grijă, își sprijin bastonul într-o parte, pentru că femeia care a salvat copilul, asistenta, s-a îndrăgostit de el. A petrecut zilele următoare ajutând-o pe mama ta să îl îngrijească. Și când mama ta, epuizată, bolnavă de inimă, fără resurse pentru a-l crește, a știut că acea femeie și soțul ei nu puteau avea proprii copii, a luat cea mai grea decizie din viața ei, decizia care a urmărit-o până în ultima zi. L-a încredințat pe Rareș lor să-l crească departe, într-un alt oraș, cu un alt nume de familie, pentru ca bătrânul domn Stanciu să nu-l găsească niciodată, pentru ca băiatul să aibă ocazia să crească în pace. Mama mea l-a dat? Întrebă Elena cu vocea frântă. Nu l-a dat, copila mea l-a salvat. I-a dat singura viață posibilă, dar a plătit un preț pe care nu a încetat niciodată să îl plătească. De aceea ea nu ți-a vorbit niciodată despre Rareș. De aceea ea ți-a cerut pe patul de moarte să vii în casa asta, pentru că mama ta dorea ca adevărul să și găsească drumul, chiar dacă ea nu mai era acolo să însoțească. Andrei merse până la fereastră. Luminile grădinii străluceau blând. O briză legăna ramurile teilor. Baba Stana, știți numele familiei care l-a luat pe Rareș? Bătrâna rămase foarte liniștită, își strânse mâinile în poală. Știu numele, fiule. L-am păstrat scris într-o agendă mică de-a lungul tuturor acestor ani. Dar înainte să vi-l spun, trebuie să mi promiteți un lucru. Ce lucru? Că atunci când îl veți găsi, îi veți spune adevărul cu grijă, cu respect, pentru că acel om azi este deja adult, are viața lui făcută, afecțiunile lui, rănile lui, iar adevărul, când ajunge târziu, copiii mei, poate fi o binecuvântare sau poate fi o prăbușire, depinde de cum este transmis. Vi-l promitem, baba Stana, spuseră Andrei și Elena în același timp, fără să se fi înțeles în prealabil. Bătrâna în cuvință scoase din buzunarul rochiei o agendă mică, cu coperți uzate, legată cu un elastic. O deschize la o pagină marcată cu un semn de carte roșu. Citi în tăcere. Ridică privirea. Familia care l-a luat pe Rareș se numea Mureșan Popa. Erau comercianți de țesături. S-au stabilit în orașul Sighișoara, la mai mult de 12 ore de aici. Ea se numea Adela, el se numea Gheorghe. I-au pus copilului un nume nou pentru că doreau să înceapă de la zero. I-au pus Baba Stana înghiți în sec, îl privi pe Andrei, o privi pe Elena, i-au pus Cătălin. Cătălin Mureșan. Andrei încremeni. Tot sângele îi fugi din față. Mâinile îi începură să tremure. Cătălin Mureșan? Da, fiule. De ce? Vă spune ceva numele? Andrei nu răspunse. Merse până la birou, deschise primul sertar, scoase o agendă de piele, o răsfoi rapid cu degetele tremurânde, se opri la o pagină, i-o arătă babei Stana. Baba Stana, aceasta este persoana? Bătrâna își apropie privirea. Ochii ei se deschiseră încet, apoi se umplură de lacrimi. Da, fiule, este el, este Rareș, este acea față. Eu l-am purtat în aceste brațe când era nou născut. Nu aș putea uita niciodată fruntea aceea. Elena se apropie, privi pagina. Era o carte de vizită lipită în agendă cu bandă adezivă. O carte elegantă din hârtie groasă cu un logo brodat în relief. Domnule Stanciu, cine este acel om? Andrei ridică privirea. Avea ochii plini de ceva ce nu știa dacă era bucurie sau teroare. Elena, acest om este avocatul principal al grupului Stanciu, omul pe care tatăl meu l-a ales personal pentru a administra testamentul familiei noastre, omul care mâine la prânz este citat în acest conac pentru o întâlnire pe care nimeni nu mi-o explicase. Domnul Vasile, stând în tăcere lângă ușă, lăsă tava de argint pe care o ținea să cadă. Zgomotul metalului pe podea a făcut ecou pe întreg coridorul. Tinere domn, acea întâlnire a fost convocată de domnișoara Irina. Acum 3 zile. Eu însumi am primit apelul. Ea a spus că era pentru o formalitate a logodnei. Andrei își duse ambele mâini la cap. Nu e o formalitate, Vasile, e capcana pe care o pregăteau. Mâine la prânz, propriul meu frate, fără să știe cine este, va veni în casa asta cu o hârtie falsă,
un testament adulterat, pentru a mă face să pierd tot ce mi-a lăsat tatăl meu. Baba Stana se ridică încet, strânse bastonul cu putere. Atunci nu putem aștepta până mâine, copii. Trebuie să ajungem la el înainte ca ei. Trebuie să îi spunem lui Rareș cine este înainte de a semna o hârtie care îl va despărți în două pentru totdeauna. Și în afara conacului Stanciu, în acel moment precis, luminile unei mașini întunecate se aprinseră în fundul alei Taylor. Motorul porni ușor, iar șoferul, un bărbat în gabardină cu pălărie cu boruri largi, vorbi în șoaptă la un telefon mobil lipit de volan. Doamnă, tocmai a intrat bătrâna cu bastonul în conac și a rămas înăuntru mult timp. De cealaltă parte, vocea Irinei Popescu răspunse rece, tăioasă, fără niciun tremur. Oprește-o înainte de răsărit. Să nu ajungă la avocat, orice ar fi, distrage-o, du-o departe, dar mâine la prânz să nu fie în conacul ăla. Să nu ajungă la avocat, orice ar fi, distrage-o, du-o departe, dar mâine la prânz să nu fie în conacul ăla. Bărbatul din mașina întunecată în cuvință închise telefonul și își aranjă pălăria cu boruri largi pe frunte. Cobori din mașină în tăcere, merse spre poarta laterală a conacului și așteptă, înăuntru. Niciunul dintre cei patru nu știa că afară, în umbra Taylor, cineva se pregătea să împiedice singurul lucru care îi putea salva. Andrei închise agenda cu cartea de vizită a lui Cătălin Mureșan, o strânse la piept, merse până la baba Stana, care încă stătea pe fotoliu cu bastonul sprijinit alături. Baba Stana, nu putem aștepta până mâine. Trebuie să mergem chiar în seara asta până unde este fratele meu. Trebuie să ajungem înaintea lor. Sighișoara e departe, fiule. 12 ore cu mașina. Nu ajungem. Cătălin nu mai locuiește acolo. Este în oraș. S-a mutat acum câteva luni. Locuiește într-un bloc din centru pentru că firma grupului Stanciu îi cere să fie aproape de biroul principal. Elena își duse mâna la frunte. Atunci este aproape. Este la câteva minute de aici, la 20 de minute cu mașina, Elena. 20 de minute. Domnul Vasile se apropie de birou, scoase din buzunar o agendă de piele uzată, aceeași pe care o purta cu el de decenii. O așeză pe masă. Tinere domn, iertați-mă că nu am arătat-o mai devreme, dar azi este noaptea în care toate tăcerile trebuie să se termine. Deschize agenda. Pagini îngălbenite, însemnări de mână, cifre, date, inițiale. Tatăl dumneavoastră, tinere domn, timp de foarte mulți ani, a trimis bani unei familii din orașul Sighișoara, pe numele Adelei Mureșan. A făcut-o în fiecare lună fără greș, fără să anunțe pe nimeni. Eu eram cel care ducea plicurile la poștă. Eu eram singurul care știa. Și aici, în această agendă, este fiecare trimitere, fiecare sumă, fiecare dată. Este dovada că tatăl dumneavoastră nu l-a uitat niciodată pe Rareș, chiar dacă nu a îndrăznit niciodată să îl cunoască. L-a susținut mereu de la distanță. Andrei lua agenda, o răsfoi. Lacrimile îi curgeau încet. Vasile, de ce nu mi-ați spus niciodată? Pentru că tatăl dumneavoastră m-a făcut să promit că nu o voi face până când va sosi ziua. Și eu, tinere domn, sunt un om cu puține virtuți, dar pe cele puține pe care le am le îndeplinesc chiar dacă mă costă sufletul. Elena se apropie, îi sprijin mâna pe umărul bătrânului majordom. Domnul Vasile, pentru prima dată în 30 de ani de serviciu, închise ochii și își permise să plângă în fața stăpânilor săi. Iulia Preda apăru atunci la ușa bibliotecii. Avea șorțul încă pus, mâinile pline de făină, uscată de la bucătărie și în ochii acel amestec de frică și decizie pe care îl au doar fetele care au lucrat de mici și știu să distingă foarte bine ce este bine de ceea ce este rău. Domnule Stanciu, iertați-mă că vă întrerup, dar mai este ceva ce trebuie să vă spun. Intră Iulia, închide ușa. Fata ascultă, se apropie încet, înghiți în sec. Eu nu sunt prima fată din personal care aude lucruri ciudate în casa asta, domnule. Înainte de mine, acum ceva vreme, era alta. Se numea Loredana Ionescu. Lucra în bucătărie cu mine. Era bună, era cinstită și într-o zi a dispărut. Domnișoara Irina a spus că a concediat-o pentru furt, dar toate fetele din personal știm că Loredana nu ar fi furat nimic niciodată. Era de la biserică, era din cele care duceau pâine duminica bătrânilor din azil. Domnișoara Irina a scosine-o pentru că Loredana auzise ceva, o conversație, și domnișoara Irina a aflat. Elena își duse mâna la gură. Și unde a mers Loredana, Iulia? Știi? Știu că s-a întors în satul ei, la Sighișoara. Are pe mama ei acolo.
Eu am păstrat numărul pe care mi l-a dat înainte să plece. Vă cer iertare, domnule Stanciu. Nu am îndrăznit să spun mai devreme. Mi-era frică să nu-mi pierd slujba. Dar în seara asta, ascultând ce se întâmplă, nu mai pot păstra tăcerea. Andrei se apropie, îi puse mâinile pe umeri cu delicatețe. Iulia, tu nu. Ți vei pierde slujba, dimpotrivă, azi ți-ai câștigat respectul etern al acestei case. Sună, o pe Loredana chiar acum. Trebuie să știm exact ce a auzit ea. Fata în cuviință ieși alergând din bibliotecă. Între timp, într-un bloc din centrul orașului, un bărbat stătea în fața ferestrei apartamentului său. Cătălin Mureșan privea luminile orașului, fără să le vadă cu adevărat. Avea un pahar cu apă în mână, o cravată slăbită la gât și pe masă un plic sigilat pe care îl dăduseră în acea după-amiază. În interiorul plicului era un document, un testament cu semnătura scanată a lui Constantin Stanciu, cu clauze pe care el, ca avocat principal, trebuia să le valideze a doua zi la prânz. Cătălin era un om al legii, riguros, onest. Lucra de ani de zile pentru grupul Stanciu fără să fi cunoscut vreodată personal pe moștenitor. Era distant cu familia patronală, pentru că așa îi ceruse mereu răposatul domn Constantin în ultimul său contract semnat înainte de a muri. Fiul meu Andrei să nu cunoască niciodată personal acest avocat, decât atunci când va sosi ziua în care legea o va cere. Cătălin crezuse mereu că era o excentricitate a vechiului stăpân, o manie de antreprenor solitar, dar în acea noapte, privind acel testament, ceva în piept îi spunea că era ceva profund greșit în acea hârtie. Clauzele nu se potriveau cu personalitatea pe care o cunoscuse la domnul Constantin prin documentele vechi. Semnăturile aveau ceva ciudat. Sigiliul familial, steaua cu 5 colțuri cu litera S, era desenat cu o linie mai nouă, mai rapidă, de parcă fusese reprodus recent. Cătălin lăsă paharul pe masă, luă telefonul, formă numărul. Mamă, sunt eu. Scuză-mă acum. De cealaltă parte, o voce obosită răspunse. Era Adela Mureșan, femeia care îl crescuse. Fiule, s-a întâmplat ceva? Mamă, trebuie să te întreb ceva și trebuie să mi spui adevărul. Spune-mi, viața mea, l-ai cunoscut vreodată pe un domn pe nume Constantin Stanciu? Se lăsă o tăcere de cealaltă parte a telefonului, o tăcere atât de lungă încât Cătălin înțelese răspunsul înainte ca mama lui să vorbească. Fiule, vino mâine dimineața acasă înainte de prânz. Trebuie să-ți povestesc ceva. Ceva ce tatăl tău și eu trebuia să-ți povestim acum mulți ani. Cătălin strânse telefonul la ureche. Mamă, spune-mi acum. Nu la telefon, fiule. Te rog, vino mâine. Îți povestesc totul. Dar înainte, promite-mi un lucru. Nu semna nici o hârtie a grupului Stanciu. Nici o hârtie, până nu vorbim. Îți promit, mamă. Cătălin închise telefonul, privi testamentul de pe masă și pentru prima dată în mulți ani simți că pământul vieții sale tremura sub picioare. În conac, Iulia intră alergând înapoi în bibliotecă. Avea telefonul mobil în mână, ochii imensi. Domnule Stanciu, am vorbit cu Loredana, este în linie chiar acum. Vrea să vă spună tot, dar repede, spune ea, pentru că îi este frică. Andrei luă telefonul, îl puse pe difuzor. Loredana, sunt Andrei Stanciu. Sunt cu oamenii mei de încredere. Poți vorbi liniștită. Vocea de cealaltă parte tremură, dar apoi se afirmă, domnule Stanciu, eu lucram în bucătăria dumneavoastră. Într-o după-amiază de demult, ducând o tavă în camera domnișoarei Irina, am auzit-o vorbind la telefon cu un bărbat. Îi spunea, când mă voi căsători cu Andrei, o vom scoate pe mama vitregă din casă, pentru că știe prea multe despre bătrân și apoi mergem după moștenire. Domnul Vasile își duse mâna la inimă. Doamna Elena. Cine e doamna Elena Vasile? Era a doua soție a tatălui dumneavoastră, tinere domn. A locuit în casa asta când dumneavoastră erați la internat. O femeie nobilă care s-a dezinteresat de moștenire, care trăia aici doar îngrijind trandafirii din grădină. Domnișoara Irina, acum câteva luni, i-a oferit să se instaleze într-o căsuță la periferie. I-a spus că ar fi mai liniștită. Doamna Elena a acceptat pentru că avea oasele obosite, dar de atunci nimeni nu a mai văzut-o, tinere domn. Elena simți că un fior îi urcă pe șira spinării. Atunci, cealaltă despre care vorbea Irina era acea doamnă? Așa pare. Loredana continuă să vorbească pe difuzor. Mai e ceva, domnule Stanciu. Bărbatul cu care domnișoara Irina vorbea în acea zi îi spunea: liniștită, iubita mea, când totul se va termina, tu și eu vom fi împreună așa cum am visat mereu. Singurul lucru pe care trebuie să îl faci este să te căsătorești cu el,
să-l suporți timpul necesar și apoi numele de familie este al nostru. Eu am înregistrat acea conversație pe telefon, domnule. O am păstrată, i-o trimit Iuliei chiar acum. Andrei simți că inima îi se accelera. Loredana, tu știi numele bărbatului care vorbea cu Irina? Știu, domnule, pentru că la sfârșitul apelului ea i-a spus: te iubesc, Nico. Și eu am încremenit pentru că pe acel om, pe acel Nico, îl văzusem intrând în conacul dumneavoastră de multe ori. Era vărul dumneavoastră, domnule Stanciu, era domnul Bogdan Stanciu. Andrei se așeză, își duse mâinile la cap. Elena se apropie, își sprijini mâna pe umărul său, de data aceasta nu ca angajată, ca soră, ca persoană care nu-l mai putea privi din afară. Andrei, privește-mă. El ridică ochii. Era prima dată când ea îl numea pe nume, fără domnule. Mâine la prânz vom intra în acea ședință amândoi. Vom aduce pe baba Stana. Vom aduce agenda domnului Vasile. Vom aduce înregistrarea Loredanei și vom aduce scrisorile tatălui tău cu medalia lui Rareș. Și când Irina și Bogdan se vor așeza la masă să-și prezinte testamentul fals, ei nu vor ști ce îi așteaptă. Dar cel mai important, Andrei, este următorul. Vom ajunge mai întâi la Cătălin. Îi vom spune cine este pentru că atunci când va intra în acea ședință să nu mai intre ca avocat al grupului Stanciu. Să intre ca fratele tău, ca fratele meu. Andrei o privi lung și apoi, foarte încet, în cuvință. Elena, am crescut singur. Am crescut crezând că sunt singurul fiu al unui bărbat care aproape niciodată nu m-a privit în ochi. Și în seara asta, în mai puțin de câteva ore, am descoperit că am o soră, un frate, o bunică ce aștepta afară în grădină, o poveste întreagă pe care nimeni nu mi-a spus-o. Dacă mâine supraviețuim la asta, voi petrece restul vieții mele mulțumindu-i mamei tale că te-a trimis în casa asta. Elena nu răspunse, doar îi strânse mâna, odată puternic. În acel moment exact, în afara conacului, bărbatul cu pălărie cu boruri largi văzu o mașină întunecată ieșind pe poarta laterală. Înăuntru erau 3 persoane. O recunosc pe baba Stana pe bancheta din spate. Îl recunosc pe tânărul Andrei la volan. O recunosc pe fata din personal pe scaunul din dreapta. Formă numărul de telefon. Doamnă, tocmai au plecat. Merg toți împreună. O duc pe bătrână, de cealaltă parte. Irina respiră adânc. Vocea ei ieși mai rece decât marmura din hol. Urmărește-i, dar de la distanță. Nu face nimic încă. Vreau să știu unde merg. Vreau să știu pe cine caută, pentru că dacă ajung la locul potrivit, mâine la prânz pierd tot ce am plănuit de ani de zile. Și asta, Andrei Stanciu și angajata lui nu le voi permite. Bărbatul porni motorul, luminile se aprinseră ușor. Mașina întunecată începu să se miște pe alea Taylor, menținând mereu distanța exactă, ca un animal răbdător care știe să aștepte momentul exact. Înainte, fără să bănuiască nimic, Andrei acceleră spre blocul din centru, spre apartamentul unde Cătălin Mureșan privea un testament fals pe masă, fără să-și imagineze că viața lui era pe punctul de a se schimba pentru totdeauna. Înainte de răsărit, era aproape ora 3 dimineața când mașina lui Andrei Stanciu se opri în fața blocului din centru. Domnul Vasile rămăsese în conac păzind documentele originale. Iulia rămăsese lângă telefon așteptând, dar Andrei, Elena și baba Stana urcară toți 3 împreună la ultimul etaj. Cătălin Mureșan deschize ușa cu cipul palid. Nu aștepta vizite. Rămase înghețat la vederea moștenitorului grupului Stanciu, stând în holul său la acea oră, însoțit de o angajată și o femeie în vârstă cu baston. Domnule Stanciu, ce faceți aici? S-a întâmplat ceva, Cătălin? S-a întâmplat totul. S-a întâmplat cel mai mare lucru care ni se putea întâmpla amândurora. Vă rog, lăsați-ne să intrăm. Este o persoană cu mine care vrea să vă cunoască. A așteptat mulți ani acest moment. Cătălin o priv pe baba Stana, bătrâna zâmbi, și ochii ei bătrâni se umplură de lacrimi. Fiul meu, cât semeni cu adevăratul tău tată. Cătălin își duse mâna la piept, ceva în el, ceva ce dormise toată viața. Se trezi brusc, ca un instinct vechi pe care nu știa că l-avea. Intrați, vă rog, intrați. În interiorul apartamentului. În timp ce Elena pregătea o cafea cu mâini tremurânde și Cătălin asculta cu ochii tot mai umezi baba Stana, a desfășurat întreaga poveste, scrisorile, medalia, febra din copilărie, asistenta care l-a salvat, decizia imposibilă a Matei, tăcerea lui Constantin, plățile secrete ale domnului Vasile, căminul Sfânta Maria.
unde o maică stareță pe nume Maica Amelia Tobar primise oficial pe Adela și Gheorghe ca părinți adoptivi pentru a legaliza totul în acte. Amelia murise de ceva timp, dar lăsase dosarul complet păstrat în arhiva căminului. Baba Stana avea o copie a fiecărui document. Cătălin ascultă fără să întrerupă. Când baba Stana termină, el rămase în tăcere mult timp. Apoi se ridică, merse până la balcon, priv luminile orașului și spuse fără să se întoarcă: toată viața am simțit că mi lipsește ceva, o piesă, o bucățică. Îmi iubesc părinții, o iubesc pe Adela, iubesc memoria lui Gheorghe, dar am știut mereu că era ceva mai mult și nu puteam să i-ai dau un nume. Se întoarse, îl privi pe Andrei, o privi pe Elena și merse spre cei doi. Rămase în picioare în fața lor. Frate, soră, cele 3 cuvinte căzură în aer ca 3 clopoței, mici anunțând ceva ce lumea așteptase să audă de decenii. Andrei deschise brațele. Cătălin intră în ele, Elena de asemenea, și cei 3 se îmbrățișară în mijlocul apartamentului plângând fără disimulare, ca 3 copii care în sfârșit găsesc casa unde se pierduseră. Baba Stana îi priv din fotoliu, îi sprijini ambele mâini pe mânerul de argint al bastonului și zâmb, zâmbetul cel mai liniștit din toată viața ei. Matea, sora mea, șopti ridicând ochii spre tavan, aici sunt copiii tăi, toți 3. Misiune îndeplinită. Cătălin deschize plicul testamentului fals pe masă, îl studă cu ochi profesioniști. Scose o altă mapă din sertarul biroului său, documente originale ale grupului Stanciu, semnate în viață de Constantin. Compară semnăturile, compară sigiliile, compară cerneala. Este o falsificare, frate. Bună, dar falsificare. Semnătura sigiliului cu steaua are linia din mijloc inversată. Tatăl meu adevărat, după cum îmi povestești, desena mereu steaua de la stânga la dreapta. Aceasta este desenată invers. Cine a copiat-o nu era stângaci. Tatăl meu adevărat era. Andrei își duse mâna la gură. Este adevărat, tata scria cu stânga. Și mai este ceva, frate. Clauzele de transfer de acțiuni pe numele lui Bogdan Stanciu și Irina Popescu au fost redactate cu un program modern. Tatăl meu, conform documentelor originale, nu a folosit niciodată acest tip de redactare legală. Acest lucru a fost pregătit acum câteva săptămâni, nu acum ani, așa cum vor încerca ei să demonstreze. Atunci avem dovezi? Avem dovezi suficiente pentru ca mâine, când ei vor intra în sala de ședințe, să nu iasă mergând, să iasă sub escortă. În aceeași oră, într-o casă izolată la marginea orașului, o femeie în vârstă deschize ușa bucătăriei. Era a doua soție a răposatului Constantin, Elena Piroiu, cea pe care Irina o scosese din conac cu luni în urmă cu scuza că ar fi mai liniștită departe de zgomot. Elena locuia acolo cu o singură angajată și un câine bătrân care dormea la picioarele patului. În acea dimineață de vreme, Elena nu putea dormi. Ceva îi spunea că trebuie să deschidă radioul. O făcu și ascultă într-un program nocturn de știri o declarație insolită. O avocată anonimă contactase postul de radio pentru a denunța că a doua zi, la prânz, urma să fie prezentat un testament fals la conacul Stanciu. Denunțătoarea ceruse ca vestea să fie difuzată la răsărit pentru a evita ca familia patronală să fie înșelată. Elena rămase privind radioul fără să se miște și atunci își aminti de apelurile ciudate ale Irinei când încă locuia în conac. Își aminti de hartile pe care fata le păstra în sertarul încuiat. Își aminti de ziua în care ea găsise din întâmplare o copie a semnăturii lui Constantin pe biroul din birou. Fără să se gândească de 2 ori, Elena își luă geanta, o trezi pe angajată, o rugă să cheme un taxi și, înainte de răsărit, călătorea deja spre conacul Stanciu cu 2 plicuri vechi păstrate în poală, plicuri pe care ea le ascunsese în ziua în care părăsise casa, pentru orice eventualitate, pentru că ceva în sufletul ei îi prevestise că va sosi acest moment. Vocea de la radio era vocea unei tinere curajoase, era Loredana Ionescu, iar postul de radio era același unde un ziarist, cu ani în urmă, începuse să investigheze mișcări suspecte în cadrul grupului Stanciu. Același ziarist care se prezentase ca fotograf angajat la acel prânz de logodnă. Acel om cu carnețelul care nota totul în tăcere. Numele său adevărat era Marius Petrescu. Baba Stana l-angajase cu luni în urmă pentru a documenta fiecare mișcare a Irinei în interiorul casei fără ca Andrei să știe. La ora 11:30 dimineața, conacul Stanciu era plin. Andrei convocase, fără să anunțe motivul,
pe toți membrii consiliului director al grupului. Irina cobori din camera de sus cu o rochie elegantă și buzele vopsite în carmin. Zâmbea. Era sigură că acel prânz va fi victoria ei definitivă. Bogdan Stanciu sosi câteva minute mai târziu în mașina sa sport cu o mapă de piele sub braț. Irina îl primi cu un sărut discret pe obraz. Totul este gata, iubitul meu. Totul, draga mea. Când Cătălin va prezenta testamentul, vom avea majoritate legală. Andrei rămâne ca invitat în propria lui casă. Trecură în salonul de ședințe. O masă lungă de stejar, 12 scaune. Andrei intră pe cealaltă ușă. Elena intră în spatele lui. Și în spatele Elenei intrară unul câte unul. Baba Stana cu bastonul ei, domnul Vasile cu agenda de piele, Iulia Preda cu telefonul mobil în mână, Elena Piroiu cu cele 2 plicuri vechi, Marius Petrescu cu un reportofon pe masă. Și în cele din urmă, deschizând ușile larg, Cătălin Mureșan cu servieta sa de avocat. Irina în cremeni. Bogdan lăsă mapa să cadă pe jos. Ce înseamnă asta? Înseamnă, Irina, spuse Andrei, așezându-se în capul mesei, că tatăl meu, înainte de a muri, a lăsat un testament adevărat și că acel testament este în mâinile fratelui meu, care a intrat azi pe această ușă pentru prima dată în viața lui ca fiu al acestei case, nu ca avocat angajat. Irina îl privi pe Cătălin. Cătălin îi întoarse privirea cu seninătatea rece a bărbaților care au descoperit la timp ce erau pe punctul de a semna. Doamnă Popescu, testamentul pe care dumneavoastră l-ați pregătit cu domnul Stanciu este o falsificare. Am aici dovezile, am aici originalele semnate de adevăratul meu tată și am aici dosarul căminului Sfânta Maria, semnat de maica Amelia Tobar, care îmi dovedește identitatea. Poliția așteaptă la intrare. Consiliul director va vota chiar azi expulzarea lui Bogdan Stanciu și prezentarea unei plângeri oficiale împotriva dumneavoastră. Irina se ridică, căută ușa cu ochii. Marius Petrescu o înregistra deja cu camera ascunsă în broșa de la sacou. Elena Piroiu depuse pe masă cele 2 plicuri vechi. Conțineau scrisori în care Irina, cu ani în urmă, îi cerea banii în avans lui Bogdan în schimbul ocupării de problema moștenirii. Andrei, iubitul meu, asta e o neînțelegere. Eu te iubesc. Te-am iubit mereu. E o minciună a angajaților. Andrei se ridică, merse până la ea, o privi lung, fără furie, fără dispreț, doar cu o profundă tristețe. Tu nu m-ai iubit niciodată, Irina. Și eu, mult timp, nu am știut ce înseamnă să iubești. Azi o femeie umilă, cu o lavetă în mână și un plic în sacoșă, m-a învățat ce înseamnă să ridici palma mâinii și să spui: vocea dumneavoastră nu mi-ajunge până aici. Tu poți pleca acum mergând, sau poți aștepta ca legea să te însoțească. Asta nu mai revine mie să spun. Irina se prăbuși pe scaun. Bogdan încercă să scape. Ușa salonului era blocată de 2 ofițeri care așteptau afară. Marius Petrescu termină înregistrarea. Domnul Vasile, stând într-o parte, își plecă capul cu respect silențios. Trecută săptămâni, conacul Stanciu, prin decizia unanimă a celor 3 moștenitori, și-a schimbat numele. Nu se mai numea Conac, se numea Casa Matei, în onoarea femeii care unise 3 vieți la distanță, fără ca niciuna să știe cât a trăit. Căminul Sfânta Maria a fost extins. Cătălin, Andrei și Elena au semnat împreună documentele pentru ca acesta să devină un cămin permanent pentru femeile în vârstă fără familie, în memoria maicii Amelia Tobar și a tuturor moașelor anonime care au susținut copii carareși în sate uitate. Baba Stana Carvajal s-a mutat în grădina casei Mateiei într-o cameră cu vedere la tei. Elena Piroiu s-a întors la Conac, dar de data aceasta ca bunică. Elena o trata ca atare. Andrei o numea mama pentru prima dată în viața lui. Iulia Preda a fost promovată la funcția de șef de bucătărie cu salariu dublu. Loredana Ionescu s-a întors din sat și a acceptat postul pe care Iulia i l-a oferit. Domnul Vasile a continuat ca majordom, șef până când a decis el însuși să se pensioneze, dar nu a încetat niciodată să apară să ia ceaiul de după, amiază în grădină, unde îl așteptau mereu Elena și baba Stana. Irina Popescu și Bogdan Stanciu au fost judecați pentru înșelăciune, fals în acte și conspirație. Procesul a fost lung, dar adevărul de data aceasta a ieșit complet. Într-o după-amiază caldă, fără dată exactă, Elena stătea pe banca de piatră sub copacul din grădină. Avea în mâini medalia minusculă a lui Rareș. O privea gândindu-se la mama ei, gândindu-se la toate cutiile goale de afecțiune pe care Matea le cărase în tăcere,
gândindu-se la norocul neașteptat de a fi găsit doi frați acolo unde înainte fusese singurătate. Andrei se așeză lângă ea, Cătălin se așeză pe cealaltă parte. Baba Stana se apropie încet cu bastonul. Elena Piroiu aduse limonadă pe o tavă. Domnul Vasile puse muzică blândă prin difuzoarele din grădină. Iulia, Loredana, Marius Petrescu și alți prieteni ai casei se apropie încet. O după-amiază obișnuită, o masă obișnuită, o familie construită din bucățile pe care viața le dispersase de-a lungul deceniilor. Elena ridică ochii, îi privi pe cei doi frați ai săi, strânse medalia la piept și spuse cu vocea joasă, aceeași voce cu care, odată, o oprise pe o femeie înfuriată în holul de marmură. Mami, dacă mă auzi, cutia nu mai este goală. Cutia este plină cu toți și cu tine pentru totdeauna. Vântul mișcă ușor frunzele teilor, de parcă cineva dintr-un loc foarte îndepărtat și, în același timp, foarte apropiat, ar fi închis în sfârșit o carte după foarte mulți ani de așteptare răbdătoare. Și în acea casă, care nu mai era un conac, unde înainte trăia tăcerea și acum trăia adevărul, întreaga lume păru să înțeleagă într-o singură după, amiază de grădină, o lecție care nu se învață din cărți, că demnitatea nu se cumpără, că adevărul nu expiră și că iubirea adevărată, chiar dacă îi ia decenii să găsească ușa, bate mereu la ușa inimii potrivite, chiar la timp.